La Câmpina se va face un nou studiu de fezabilitate pentru modernizarea zonei Fântâna cu Cireș. De această dată se dorește realizarea unui spațiu propice activităților cultural-artistice, nu numai pentru picnicuri și promenada. Aș ceru consilierilor acordul de principiu pentru un SF pentru Fântâna cu Cireș. Ce intenții aveți? Într-adevăr, sunt niște discuții mai vechi pe care noi le-am purtat unii consilieri. Astăzi i-am rugat pe colegii mei consilieri să îmi dea un acord de principiu pentru alocarea luna viitoare a sumei necesare efectuării unui SF pentru reamenajarea zonei de agrement Fântâna cu Cireș. Viziunea noastră a celor care am gândit acolo reamenajarea zonei este să avem o așezare de vară, gen fântână de vară, pentru spectacole, cu scenă, cu locuri pentru spectatori, pentru turiști, adică să fie puțin mai mult decât o zonă de agrement propriu-zisă, doar cu parcuri și grătare. Vrem să fie o zonă vie, o zonă unde pe perioada verii să efectuăm spectacole, să fie concerte în aer liber, poate să avem fel de fel de activități într-un cadru natural deosebit și, bineînțeles, modern amenajat. Cam aceasta este viziunea întru care am solicitat azi un acord de principiu. Periodic noi reparăm instalațiile aferente locului de joacă, însă sunt foarte vechi, se deteriorează rapid, tot timpul trebuiesc reparate, gresate, întărite, sudate, schimbate părți metalice sau componente de lemn. Mai este și vandalizarea lor, care trebuie să recunosc că este peste așteptările noastre. Noi tot timpul intervenim și încercăm să menținem zona respectivă la o limită decentă, inclusiv cu tunsul gazonului, inclusiv cu toaletarea și vidanjarea toaletelor ecologice. Însă, senzația noastră, că de aceea am și propus modernizarea zonei, este că trebuie altceva. Deja mobilierul este vechi, deja avem nevoie de o față nouă a respectivei zone. Pentru această zonă s-au mai realizat studii de fezabilitate în trecut, dar au fost uitate în sertare și nu mai sunt valabile.